Bună, dragilor, sunt Bianca Poptean și astăzi vorbim despre o temă de interes și de interes personal, dar și pentru că foarte mulți dintre voi ne-au întrebat care sunt cauzele ficatului gras, cum se tratează. Și astăzi eu am ca invitată pe doamna dr. Elena Ciupercă, medic gastroenterolog. Vreau să încep mai întâi de toate, să îmi spuneți ce rol are ficatul, că este unul dintre organele noastre cele mai importante. Așa este. Ficatul are un rol central în metabolism, atât în metabolismul grăsimilor, al glucidelor și al proteinelor. Depozitele de glucide, glicogenul, în mare parte se află în ficat. În ficat se sintetizează proteine și lipide cu rol structural, factor ai coagulării. Un alt rol important este în, să zicem, detoxifiere. Toxinele, medicamentele, în mare parte sunt metabolizate și eliminate hepatic. Am primit întrebări de la cititorii noștri, dar și eu m-am confruntat cu această problemă a ficatului gras, steatoza hepatică. Spuneți-mi ce înseamnă acest lucru. După cum spuneam, este vorba de o acumulare de grăsime în ficat. La 4 din 5 persoane cu ficat gras, este vorba doar de o steatoză hepatică, de un ficat gras izolat. Ceea ce este o formă mai ușoară, fără risc de progresie, nici clinic, nici ca structură histologică și cu o supraviețuire practic similară cu a populației generale. Totuși, unul din 5 persoane cu ficat gras dezvoltă în ficat și inflamație, distrugere de celule hepatice, cicatrice, adică fibroză. Asta se cheamă, practic, steatohepatită. E cu totul altă entitate din punct de vedere al riscurilor asociate, pentru că există risc de progresie către boală hepatică terminală, către ciroză hepatică și chiar noduli hepatici. Și supraviețuirea este afectată din cauza bolilor cardiovasculare, hepatice asociate, ba chiar există risc de malignitate. Am înțeles, deci cam acestea ar fi riscurile dacă nu se tratează. Care sunt cauzele? De ce se îngrașă ficatul, să zicem așa? Cauzele sunt multiple. De multe ori este o expresie a stilului de viață. Aici vorbim de adoptarea dietei de tip occidental, bogată în grăsimi saturate, bogată în dulciuri, în sucuri conținând fructoză, săracă, în fibre, în asociere, desigur, și cu o activitate fizică redusă. Nu este singura cauză, se asociază și cumva aici această dietă ar putea să fie o legătură între aceste entități și cu obezitatea, care este din ce în ce mai frecventă și în România și nu e nevoie să avem un câștig ponderal nemaipomenit ca să avem un ficat gras. Putem să fim doar supraponderali și totuși să avem problema aceasta. La fel și diabetul zaharat e o altă problemă metabolică cu care se asociază. Hipotiroidia, dislipidemiile, consumul de medicamente poate să ducă la apariția ficatului gras. De la medicamente, să spunem, obișnuite, cum ar fi estrogenii din contraceptivele orale, la medicamente de genul citostaticelor, cortizonului, amiodarona, folosite în afecțiunile cardiace, metotrexatul. Sunt și probleme de metabolism născut. Predispoziții genetice? Da, categoric există predispoziție și genetică. Ne referim doar la aceste probleme de metabolism, cum ar fi acumulare de cupru sau boli cu depozitare de glicogen în ficat, problemele pe metabolism lipidic la fel născute, dar se pare că și între grupurile etnice, să spun, este o diferență, în sensul că hispanicii de obicei au o frecvență mai mare a ficatului gras, urmată de caucazieni și abia apoi de afroamericani. Am înțeles, deci noi ne încadrăm suntem pe locul 2, să zic așa. Oarecum, da. Spuneți-mi cum se depistează. Eu, în cazul meu, pur și simplu am depistat mergând să fac o ecografie pentru niște pietre la rinichi și am aflat astfel că am și această steatoză hepatică. Însă, cum ne dăm seama că avem această problemă?
Frecvent diagnosticul este ecografic, într-adevăr, este ecografic, ficatul gras apare ca un ficat alb strălucitor, este ușor de diagnosticat în acest mod. O altă variantă este cea în care ne facem niște analize de rutină și probele de ficat ies modificate și de aici mai departe mergem pe fir și facem ecografie abdominală. Ce probe, la ce anume vă referiți? Adică la ce să se uite oamenii în analize și să vadă că dacă sunt crescute ar putea fi o problemă a ficatului gras? De obicei transaminazări și ele intră în analizele uzuale, bilirubina, fosfataza alcalină, gamma-GT-ul. Nu numai, da? Să spunem că undeva în analizele uzuale ele ar trebui cuprinse. Dar dacă, să zicem, nu știu, prin absurd, deși nu este indicat, nu facem analize sau nu facem ecografie, există niște simptome ale acestui ficat gras? Cum se manifestă? De obicei nu se manifestă niciun fel. Din este păcate. Total asimptomatic. Foarte rar există simptome care nu sunt specifice, poate să fie o jenă în partea de sus dreapta abdomenului, o stare de oboseală, dar sunt nespecifice și rare aceste simptome. Deci ca să putem să aflăm dacă avem sau nu această steatoză hepatică, în primul rând ar trebui să facem aceste controle de rutină. Cam la cât timp recomandați dumneavoastră? La un an este în regulă, analizele uzuale cât și ecografia abdominală. Desigur, dacă ulterior găsim niște probleme care trebuie urmărite la un interval mai mic, asta urmează în urma evaluării inițiale. Am aflat că avem steatoza aceasta. Știu că ați spus la început că ea poate, deci poate fi o steatoză ușoară, dar care, dacă nu este, nu știu, alimentația potrivită, dacă nu se intervine cu un tratament, ea poate degenera într-o steatoză de gradul 2, gradul 3, chiar ciroză și, cum ați spus, boală terminală. Află omul că are un ficat gras, ce ar trebui să facă în primul și în primul rând? În primul rând să-și trebuie găsit într-adevăr dacă există și alți factori asociați care să ducă la acest ficat gras, cum am menționat, diabetul, dislipidemia, hipotiroidia. Atunci condiția de bază ar trebui tratată. Asta ar fi primul și cel mai important pas. De asemenea, trebuie un pic să-și regândească stilul de viață din punct de vedere al exercițiului fizic și al dietei. De fapt, măsurile de viață sunt primul pas în tratamentul ficatului gras. Odihna? Somnul? Și odihna contează. Dar, să spunem mai degrabă, ca și stare generală, nu are neapărat un beneficiu apropo de tratamentul în ficatul gras. Am înțeles. Ce ar trebui să excludă? Vă spun iarăși, din punct de vedere personal, zahărul are el, ați spus mai devreme, evident că fructoza, zahărul din sucurile acele acidulate, dar care este, nu știu, care e aportul optim sau trebuie exclus definitiv sau doar, nu știu, putem doar să-l limităm? Depinde acum de situație, după cum spuneam, da. Și de bolile asociate. Este bine să evităm, nu trebuie neapărat exclus definitiv. Însă există și alte posibilități. Avem nevoie de carbohidrați, dar ei pot să fie și din niște surse naturale, decât să mâncăm un dulce industrial, putem oricând să consumăm o fructă. Dar nici pe acelea niște cantități foarte mari. E nevoie de restricție calorică moderată, cel puțin în faza inițială. Cam 500-750 de kilocalorii pe zi, mai puțin, și trebuie să consumăm nu numai mai puțin carbohidrați, dar și mai puține grăsimi saturate. Suplimentarea de cafea și de acid omega-3 se pare că este benefică în ficatul gras. Cafeaua, da? Da, se pare că previne progresia fibrozei și cam 2-3 cecuțe de cafea pe zi ar putea să fie benefice. Fără zahăr, fără lapte sau cum? Fără zahăr. Fără zahăr, am înțeles. Sau cu mai puțin zahăr, minimul necesar. De îndulcitor, ce spuneți? Adică credeți că ar putea fi, nu știu, ar putea ajuta dacă sunt niște îndulcitori de calitate sau mai bine mai puțin zahăr? Mai bine mai puțin zahăr, mai bine miere, de pildă, ca și produs natural. Am înțeles. Spuneați de cafea. Altceva care ar putea să ajute să ajute omul să se refacă sau să împiedice creșterea? Alimentarea de
omega 3. Da. Dar protectoarele hepatice au vreun rol? Sau sunt doar marketing? Există aici o lungă discuție. Tratamentul, toată povestea aceasta cu ficatul gras este imperfect. De ce este imperfect? Pentru că, într-adevăr, e ușor să urmărim analizele hepatice, e ușor să urmărim aspectul ecografic. Însă pentru formele serioase cu risc de evoluție pentru steatohepatită, de fapt, diagnosticul este este prin punctie biopsie hepatică. Punctia biopsie hepatică este o manevră invazivă cu risc asociat de sângerare și chiar de deces. Nu e într-un procent important. Lucrurile se pot face sub ghidare imagistică și se întâmplă destul de rar incidente, dar este totuși o manevră invazivă. Și cu riscuri. Și cu riscuri. Și pentru un ficat gras, de regulă, nu facem în mod uzual o punctie biopsie hepatică și nu recomandăm uzual acest lucru. De obicei, într-adevăr, când ne gândim că sunt situații mai avansate, cu boală hepatică mai avansată, prin prisma analizelor care beneficia de un tratament mai agresiv sau care ar trebui inclus într-un studiu, atunci se face punctia biopsie hepatică. Altfel nu. Apelăm câteodată la surogate, la elastografie hepatică, la fibroscan sau la sisteme de scor. Există pe momentul de față mai multe teste de laborator, NASH test sau fibrotest, care ne dau câteva informații apropo de câtă fibroză este în ficat. RMN-ul este o variantă? RMN-ul poate cuantifica steatoza. Da? Am înțeles. Vă spuneam despre protectoarele hepatice. Așa. Trebuie folosite. Da. Pentru că, de fapt, să evaluăm ce se întâmplă în ficat, ca și inflamație și fibroză, ar depinde cumva de evaluarea periodică prin funcție biopsie hepatică. Înainte, după tratament, de asta noi nu știm decât, pentru cele mai multe preparate folosite în tratament, nu știm decât care e beneficiu pe aspectul ecografic și pe analize. Studiile în rest sunt mici, cele care implică și funcție biopsie hepatică, deci nu știm dacă pentru multe din preparate, dacă au un beneficiu pe inflamație sau pe cicatricea care se formează în ficat. Sunt totuși astfel de preparate care se folosesc, nu sunt din categoria hepatosuplimentelor de tip hepatoprotectoare. Există vitamina E, există preparatele de tipul statinelor care se folosesc în tratamentul dislipidemiilor și care ar putea să aibă un beneficiu și în ficatul gras. Există anumite produse care se folosesc pentru tratamentul diabetului și care la fel ar putea să aibă și aici un beneficiu pentru toxifilina. Mai este un produs care se folosește pentru scăderea în greutate, orlistatul, care și el cumva poate să ducă la o scădere modestă în greutate, inhibând digestia și absorpția grăsimilor. Dar cele mai multe dintre ele au și un revers al medaliei, da. Și niște efecte secundare. Studiile nu sunt foarte generoase din punctul ăsta de vedere și, evident, optăm pentru ele în situații de nișă. Adică preparatul care spuneam că e folosit în tratamentul diabetului, sigur, când e un pacient diabetic cu ficat gras, putem să-l încercăm. Statinele folosite în tratamentul dislipidemiei putem să le folosim atunci când există și dislipidemie asociată ficatului gras. Cele mai multe aceste preparate însă le folosim când avem și un diagnostic histologic, deci punctie biopsie hepatică, care să ne confirme un stadiu avansat, ceea ce este o situație destul de rară în practica clinică. Deci doar când avem o steatoză hepatică de gradul 2-3, care ar putea degenera în ciroză, atunci se intervine și cu genul acesta de medicamente. Gradul de steatoză înseamnă că este o boală de ficat mai avansată. Da. Nu înseamnă neapărat că atunci apare mai multă inflamație sau mai multă cicatrice. Urmărim într-adevăr și parametrii biologici și clinici. Sunt într-adevăr și situații care sunt cu risc mai mare de progresie și acestea sunt diabetul zaharat, câștigul ponderal semnificativ, fumatul. Deci accentuează și acestea. Da. Dezvoltarea fibrozei este accentuată de fumat. Probele de ficat mărite și ele pot să indice o boală mai avansată.
Am înțeles. Dar să zicem că suntem doar într-o fază ușoară, da? Avem doar o steatoză ușoară, da? Doar ce am descoperit, să zicem că avem acest ficat gras. Ar trebui să ne îngrijoreze celelalte medicamente, adică să ne gândim să încercăm să nu mai, nu știu, poate sunt oameni care la cea mai mică durere de cap iau imediat un analgezic sau un antiinflamator sau, eu știu, îi doare piciorul, la fel, folosesc local o cremă cu un antialergic. Ce facem în cazul ăsta? Adică să ne gândim, totuși ar trebui ca aceste, să aducem un aport cât mai mic de medicamente astfel încât să protejăm ficatul, îl protejăm astfel sau... De obicei, o problemă apropo de administrarea de medicamente este când este o boală de ficat avansată cu insuficiență hepatică cronică. Nu trebuie să ne îngrijorăm doar când avem steatoză hepatică, dar desigur că și medicamente trebuie să luăm doar la indicația medicului și strict necesar. Am înțeles. Ce medicamente are și efecte secundare. Da. Cum este cu alcoolul? Dacă suntem în prezență. Alcoolul este o altă cauză de ficat. Da. Gras fără doar și poate și dacă este doar un factor asociat, cât avem mai multe riscuri și toxice pe ficat, sigur că va crește riscul de boală hepatică mai avansată. Sunt studii care spun, cel puțin pentru consumul femeilor, că 5 pahare cu vin roșu pe săptămână ar putea fi, să zicem, inclus într-o dietă sănătoasă. Însă cineva care știe că are acest ficat ușor gras mai poate să intre în studiul ăsta sau mai bine exclude alcoolul definitiv? Nivelul acceptabil pentru femei, într-adevăr, e mai mic decât pentru bărbați. Undeva în medie la 20 de grame pe zi. Un pahar de vin, să spunem, 250, nu știu acum de da. 200 de mililitri, 10%, deci ar fi 20 de grame, ca să spun așa, de alcool pe zi. Dar putem să fim metabolic condiționate să acceptăm chiar mai puțin de atât. Pentru că enzima, care una din enzimele care metabolizează alcoolul, este determinat genetic. Dar știm cu ce gene ne-am născut. Da. Așa că nu sunt de acord că este într-o dietă sănătoasă, nu înseamnă nici să facem restricție absolută. Eu consider că atunci când consumăm alcool nu trebuie să fie ceva zilnic. Da. Și e bine să ne încadrăm în aceste 20 de grame noi ca femei, bărbații au voie dublu. Da. Acum, la final, ne-am făcut așa o idee. Cam care ar trebui să fie pașii, pentru că noi și la ce se întâmplă, doctore, încercăm să educăm cât de mult putem oamenii să adopte o viață cât mai sănătoasă, tocmai pentru a nu se afla în, nu știu, să descopere că ficatul lor a început să se îngrașe. Așa, pe scurt, un ABC cu care să rămână oamenii, dumneavoastră l-ați spus și în decursul interviului câte ceva, dar poate acum așa grupat, la final, care ar fi indicațiile, poate în special la alimentare, pentru a preveni apariția ficatului gras? Alimentare, într-adevăr, dar nu numai. Nu numai, da. În primul rând, o dietă care să fie bazată pe legume, pe cereale integrale, cu consum moderat de carne, ouă și lactate mai slabe și să evite grăsimile saturate și dulciurile industriale, precum și sucurile, după cum am spus mai devreme. O repartiție corectă a meselor pe parcursul zilei, fără mese sărite și mese bonus seara, cred, pentru toată ziua. 3 mese și 2 gustări? 3 mese și una sau două gustări. Depinde acum și ce fel de activitate are fiecare și cât exercițiu fizic face. Da. Toate lucrurile astea contează. Și, apropo ce spuneam, nu numai dietă, și exercițiu fizic. Este extrem de important în reglarea metabolismului nostru. Ar trebui să fie minim de 3-4 ori pe săptămână, 30-45 de minute pe zi. Mulți dintre noi considerăm că dacă avem la locul de muncă sau acasă o activitate fizică cât de cât semnificativă că am făcut mișcare. Nu este adevărat. Trebuie să fie un efort de intensitate moderată și efectuat în mod constant minim 30 de minute.
Altfel nu putem să spunem că am făcut exercițiu fizic. Am înțeles. Odihna, lipsa fumatului, raționalizarea alcoolului. Alcoolului, fără doar și poate. Și desigur și evaluarea periodică prin analize, da, și prin ecografie. Și atunci putem avea niște semne precoce și să putem să rezolvăm lucrurile înainte să avanseze. Eu vă mulțumesc tare mult. Sunt sigură că cititoarele noastre și-au găsit răspunsurile și cu siguranță o să ne mai întâlnim și altă dată cu alte subiecte. Mulțumesc tare mult, doamna doctor!